Salut și bine m-am regăsit cu un nou episod de ce facem cercuri de sam pe acest canal alături de Ahiro și Leonard Leol. Unde sunteți? Bun. Ce trebuie să facem? Mergem la tiriștii. Bă, cum aprind farurile? Stai așa, cum le aprindeam? Frate. Bă, stai că apăsai F. Ăștia tu ești pe mine. A, și ce făcurăm până acum? A, gata, știu ce făcurăm. Luăm permisul. Da, luarăm permisul, frate, și acum merge să ne angajăm, cred. Eu sunt mai la level Stai 3. imediat și nimeri lui, gata. Nu merge, bă, Edi, mă. Nu-i low, nu știu, mă. De ce mă minți că știi că nu ceea ce simți? Viro, mă! Eu sunt în spatele tău. A, atunci dă-i, hai. Vezi, undeva pe aici trebuie să sărim, frate. Bă, voi vă sărați deja? Ne vedem în SF. În SF? Da. Păi de ce SF? Să... Ne angajăm ca șmecheri. Hai, Vere, hai La la fabrica de mafii. Hai direct la jobul de Pe acolo e, SF. Nu mai e în SF, nu vă duceți direct în SF. Atunci unde e, mă? Dă-i acolo, cheștul, slash, job, să, și dă acolo. Dai pe job. Dar eu știu unde e. Bă, nu mai e acolo, nu mai e acolo în SF. Ascultă-mă, că știu unde zici, știu unde zici, Bine, mă, da? ia Dar s-a modificat. Băi, și dacă e să-i dau cu ciocanul în dinți. Da, mă, da. Bine, mă. Jobs. Bun. Camionaciu, da? Da. Bun. De ce dădeam să văd mapa? Mă, F11. Ăla era pe MTA. Mă gândesc să dă și eu F11 să vă știu ce. Aoleu, da, nu e mapa. Dar unde e, mă? Hai după mine. Hai că... Stai, să merg cu motorul, gata. Economisesc benzină, hai. Mă, băi, eu când îți zisei, băi, om la skeleton, mă, frate, nu că știu că n-ar. Edi, mă, ce-ar fi să ne cumpărăm câte un faciu și să ne băgăm nitro? Bă, pe oricum, bă, cu nitro nu se întâmplă nimic, adică te ajută să prinzi mai repede. Ce mașini vrei să ne luăm, Edi, mă? Ne facem mașini, ne facem brigadă. Oh, aflai de pe ce stă prin farurile. Bă, dar chiar mă punem și noi bani, că o să facem și noi mai mult, să ne luăm și noi un apartament, ceva. Aoleu, bă, bubuie la bucare. Era în spate? Bă, eu ajunsei deja aici. Da, ești în spatele? Ui, trecui prin foc. Mamă, fac cascadorii, frate, sunt ca la circ. Edi, mă, apasă câtările. Zi, bă, ia uite, bă, eu am 50 de K. Auzi, Edi, mă? Bă, eu am 50 de K în bancă. Da, și mă. 200. Pe bune? De lei, de bani. Că și eu am la fel. Edi, mă, Da, apasă apasă cât- pe câtările. ce văd ce făcut? Da, se face pe farul. Ia, să uite ce job am. Nu De vine, nu prost. Că nu, Hai, mă, tu vorbi, Bogdane, ești în ăsta spate. vorbi, bine. Băi, mă, nu știu, dreapta, stânga, stai așa. Am de host de mașină. A. Bă, la intersecție, stânga, dreapta sau față? Față, direct. Hai, veni, că dacă nu veni, bă, dacă nu veni mai repede, Și apoi? plec. Față. Ia Cât de uite, față? vezi? A. Bă, dacă nu veniți mai repede, eu plec. Nici măcar nu știu. Unde ești, veri, când te văd? Când intră doi mafioți, atunci o să știi că suntem noi. Ei, cum veri? Mamă, la era deja să-și ia în cap. Mamă, veri, bă, eu am lag aici. Rară. A, mersi mult. Dă spark. Da, drept. Du-i, frate, spark. Te-ai parcat mașina. În acest loc. Bravo, frate. Tu sparcași mașina aici, mă, băule. Da, mă. Stai, mă, cum eu parchez și eu. Uite, veri, pe om la schele, uite, bă, să nu recunoști. Ce frumos e de la spate. Ce urechi ai? Bă, dar cum fac să nu mai mi-arate căcatul ăla de jos vei să scriu pe Hicles? Hai, frate, că vă aștept. Luăm toți trei aceeași valută, da? Ei, nu. Ia stai ca sunai pe unul. Jobs. Cum lucram? Ia uite, frate, nu job de asta, eu înțelesei, dar Stai, mă, Bogdane. cum lucrez, cum muncesc, îmi dau la sapă. Păi, dar dai get job. Da, de doi, Ia uite, veri, la Ferrachi Infernos. dar cred că nu mi-l luau. Stai că mi dau o dată. Get job. Gata.
Bă, Și cum lucrez? A, work. Așa, unde mergem, Edima? A, știu unde mergem, fii atent, mergem la comerț. Scumpe vere apartamentele vere și pe ăsta, dacă și pe Edima. RPG 3 sunt scumpe. Edima? Edima, Da. mergem la Aoleu, comerț. Stai să fiu, că trebuie să fiu acolo la roșu. Cu o MMRC. E Work. cea mai scurtă, 7,1. Bine, ia-ți o mașină. Ca să... Bă, nu ne luăm pe cea mai scurtă, o luăm și noi pe cea mai lungă. Nu, frate, cea mai scurtă deocamdată, să vedem. O luăm aia, că o merge, hai. O luăm pe asta și după aia... Eu nu o văd, eu nu o văd. A, o văd, gata, gata, gata. Hai, hai, Care? Bă, pierdut și mult, nu. Cât are tardat? Bă, Bă, ia-o, bă. stai că nu le vreau cu parcarea cu spatele. Mamă, greu cu Uite-te parcarea. la el, uite-te la el. Stai vere că tu știi ce greu e să cu tirul ăsta nebunit. Gata, greu, la Hai după tiristul numărul 1. El, Bă, tine, bă, bă, fii cu minte, fii cu minte. Bă, vere, dă-i bot în botul ăla. Hai, bă, intră tu, Ahiro. Hai, vere, mă urmăriți, da? Da, Da, bine, Edima, te dar rog, nu te la văd. vorbe bruște, că îmi dă ăsta una în cap. Te văd după urechi. Oh, Îmi dă cu ciocan. ușor, unde se bă? Uite-l ăla, bă. Dragule, uite-te la el. Au, bă, pică-le morcă. Ce prost e ăla? Bă, mergem drept sau dreapta? Drept. Treap. Treap? Drept am zis. Frate, drept, trebuie să ajungem la stângă. După mine vă luați, am zis. Edima, din Edima primul a ajuns să iei mă ultimul. Frate, tot timpul strâmb. Frate, și eu mă buși și eram ultimul, da. Na. Bă, tu e pe ară. Cumpăr, mă. Uite-te-vă la cumpăr mașină, motor. Păi da, mă, dar uite să mai scrie slash motor. Bă, hai pe ce prin dreapta, a? Ia uite, stai frate, Da, că vei este sumana. Eu trebuie era să dau un... Sunteți sumanul, nu? Mamă, uite vreau o mașină Edima, de... Edima, știi vorba aia, pâinea se mănâncă pe rând. Mamă. Da, zi și mie de unde vine faza cu cărămidă bloc să face. A, nu știu, am inventat-o eu. Ai inventat I-am eu. zis lui mama că strâng bani că, pentru când plecăm în excursie să am bani să-mi iau chestii din anime-uri și i-am zis cărămidă cu cărămidă și face că cu... Mi-a zis că cu câte 5-10 lei nu o să strâng și câte îți trebuie ție și i-am zis eu cu cărămidă bloc se face. Da, fă mai să fac piciorul dacă să faci bloc. Bă, vreau, eu mai am puțin și ajung, mă, schilojilor. Du-ți, bă, mi-am făcut colegi. 3 km. Eu nu știu unde văd, eu mai am 3,7. Deci de la în față de să și în față face coborâ și cu asta. Da. Ah, Acum bine, stânga. frate. Frate, pe logică, veniți și voi după. Ciocănari, da. Iau. Am văzut Bogdane ce chec. Mamă. Văzuți? Bă, Edi, tu știi ce uite ajung? Da, niște reflexii. Edi. Stai, vere, că nu știu cum îl cheamă pe ăla, vere. Mă, nu mai dă mă cu pași. Era un youtuber, vere, nu mai țin. De filma CSGO și din minute în minute făcea nu uitați să dați like, nu uitați să dați like. Cum îl cheamă? Așa, vere, Slayer. Uitați să faci tu la fel, vere. Nu știu, vere. Puteți să dați like. Frate, dar nici Să vă măcar nu abonați stau tot. bani sau ceva, nu știu, e disperat. Ăștia sunt spați, vere. Mamă, ce era să fac accident de gradul 3. Edima, Te văd după urechi. nu știu frate, eu fac drifturi printre străzi mici cu camionul. Bă, vere, eu aproape ajung să iei. Nu știu, nu. Și eu mai am 0,7 km și 0,6. Eu mă Mai am fac. 8 km că mă pun și cu o limuzină. Gata frate, ajung să iei. Ia uite-și pe ăsta. Pe unde intrăm, mă? Intră tu pe acolo, hai, sare gardul. Era să intru așa. Ăsta era să sare gardul. E nebun, vere. Bă, bravo, Hai, vere, cu dure mult. Stai cu făcut. Știu comerțul. Am mai fost aici. Tu, mă, tu erai ăla care veneai zilnic aici. Da. Uite ce frumos intrăm la schelă. Intrai din prima, frate, sunt gangster. Da, vere, tu ce ai gangster? Uite pe unul, bă, cu taxiul, poate vrea să mă iau după el. Tu puși dreapta, mă, sau stânga? Curul dreapta. Și eu tot drept aici, prost. Dar în față sunt pe la cine? Cine ne? Acum. Ia uite frate, camionajii la datorie 21. Da, vere, ce înseamnă să fii gangster. Și sunt 689 de player.
Trebuie să ajungem acolo, să nu vă dați jos vere din tir. Da, frate, știi și noi. Bă, hai să... Câte curse mai facem și noi de... Cu tirul și apoi să dăm și noi rent. Toți Ce? la aceeași casă. Să dăm rent. Toți la aceeași casă. Ne închiria, mă. Nu îmi trebuie, frate, casă. De ce îți trebuie casă? Da, vere, te duci tu. Te duci când ieși de pe el. Te dă acolo direct. Ăsta e rast? Da, mă, trebuie să dormi aici. Dai slip. Nu mă mai știe. Ah, da. Bă, nu trebuie să dai, trebuie să dai slip dacă vrei să... Când nu Fii mai ai AFK. chef și îl lași așa. Să îl lași AFK. Că dacă nu scrii slip, te dă afară după 30 de minute. Eu și mă. Fără să mă aflu. Nu, că te dă, ieși afară, pur și simplu, nu te mai arată în Da, jur. vrei să dau eu cu cioranele în dinți. E bun. Bă, Edi, mă, dă-i de unul Wanted 4. Stai. Frate, nu-mi plac mâinile de duci înapoi de eu și... Dai și Nici eu. eu. Da. Eu sunt singurul care se pune ziua. Sunt în spatele tău, ratatule, numai că o țără mai prea în spate. Că dădui de unul care era Wanted 4. Poate să dau. Și eu. Uite-le, vor, da. Eu nu știu unde era. Leo. Nu știu, vrei, urc pe undeva, pe la 30.000 de kilometri altitudine. Nu, te văd pe Edi, mă. Îl văzi? Îl vezi? Bă, și eu îl văd. Edi, îți fac cu mâna. Edi, uite în spate. Edi, Da, bă, nu mă vezi. Ce prost ești. Cristi! Cristi! Ia-l Vreau că mă bă, pușcă găinile. Cristi! ia că rupe cizma. Ia Edi, mă, te bușiși, mă, ce-ai făcut? Îmi joc să cizma. A făcut și eu ce făcut și tu, bă, mafie. Uite, vrei, m-am putut și ajung. Noi ai ajuns să răm. Ei, vă văd, Și a, ajuns uite, să-i. uite, te văd, bă. Cristi, Bă, da, pot să-mi repar tirul. Tyro? Da, Da. da. Hai să luăm Da. pe cea mai lungă acum. Care e cea mai Da. lungă? A, uite, Luai o pe Chantox. Angel Pai. Bine. Bă, mă împinge ceva. A? Luai Angel Pin. Hai, Luare? Aia o luăm. Da, hai. Angel Pine, Angel Pine. ultima. Aia din San Fierro, vrei. Din frații mei la San Fierro. Bă, dar câți bani primirăm? Ia A, uite, frate, câștig total 700 bani. eu primit 7. Cât, mă? 700. Și eu tot 714. Eu 697. Și tot 700. Și tot 700. Uite la nebunul de mine. E dracu, era să mă răstorn. Mi-a scârbă. Băi, Asta frate că dau drifturi printre copaci pe tu ești aici. prost, ce ori face tirul meu. Uite, vrei, eu am 3 curse. 3 din 30. Eu am una din 30. Încă 27 de curse și fac skill 2. Wow, ușor mă schelă. Și bate tirul, frate. Ușor foarte că deja pleci pe Sibiu. Bă, Edi, mă! Mașina mea de spălat încă spală rufele. Deci ce de... Da. Bă, vene s-a băgat mașina de spălat la 4, frate. Cât de ceas? Da. 9. A, mă, vede, vezi că nu-i de bine, om. Să vezi pe ce plămânul. Bun, e 9.45. Dar poate nu se mai oprește. Da, las, cum vedem noi. Opresc eu apoi dacă e, că știu să... Adică merge să mă opresc. Bă, eu căzui în apă. Bă, eu căzui în apă, ești prost. Bă, ieși afară, mă omor, gata. Ce pățim ăla? Bă, sau stai, care vine să mai spune de la aeroport? Care? Din San Fierro. San Fierro? Dar veri, n-am cum să urc acolo sus. Mă omor, că nu știu să urc pe scară. Edi, mă, dar așteaptă-mă și pe mine, că nu știu drumul. Mă omor, vrei. Mă omoară, că de căzut. Ăla, Severin. Transferul veni? Ce vrei pe Transpăcărășan? Da, asta. Transolar. Transeverin. Transfer pe Transferin. Nu mai Edi, mă, poate merge pe Transeverin. E unul, bă, om la Bă, schimb. stai, bă, boss! Mamă, ce de la... Ei, Unde ești, bă, Edi, mă? ce să mă uit pe parte, da. Gata, vrei, mă omorâi. Eu stai puțin să ies puțin. Băi, ești string, vede. Ia uite, te văd. Băi,
Ești retardatul ăla care urcă pe acolo. Nu? Mamă. Instinct. Mai hard, tu dai după instinct. Mergi bine, ești șmecher. Nu mergi bine, ești spart. Hai că e bine, ne scade drumul. Stai vreme. Chemai un taxi. Dar până răspunde și de la dispecerat. Ce-am făcut? Gata vreme, acceptăm. Da, aștept. Până atunci mai mă uit pe... Te mănâncă la de bani. Dar ce se întâmplă dacă îi spui că n-ai? Asta e că nu merge, că ți-ai ia automat. E, bă, te ești nebun, bă, tu umbli cu chestii de ăștia din anii 98. Bă, frate, nu se mai fac, mă. Vezi cum ajungi, bă, da, tu poți să dai mă esc. Da, map, gata. Aoleu. Hai că mergem bine. Aha, trebuie să facem undeva... Stai vreme. Hai. Și Merg bă. să iau, gata, știu. Mamă, dar până vine și Așa asta- zici mereu, Edimă, și de fiecare dată se termină prost. Lasă-mă vedem cum înseamnă. Iară sau din nou. Nu frate, da. Instinctul. Instinctul și-a adus aminte pe unde n-a mai fost niciodată. Aici era acolo de, ziceam noi că e letă. De creșam. Bă, vere, până vine mie taxiul, mă. Ce-ai făcut, bă, fraca, da? Fracă, da, schelă. Da, bă, Edimă, așa se numească canalul, frate, fraca, da. Da, Fraca, da, schelă. fraca da. Da, nu se mai numește toxic, e fraca da de acum încolo. Dacă te numești om Și la mie m-am schelă. regăsit cu un nou episod de nou nostru canal, fraca da. Păi până acum nu-l porni. Bă, da, îl porni, dar sună fain. Ah, da. Da, da. Fraca da, frate, gata. Da. Edimă vrea să ne introducă în lumea lui urbană. Eram sigur, dar nu știu de ce. Bă, vere, Vreau să merg pe aici, vine. Ah, nu, fac, ah, bă, Edimă. Redresăm, Stai așa că am pierdut remorca și tu și eu. Păi și cum o luăm la loc acum? Hai că se ridică singur, ia-o-te, bă, nebuna. Gata, frate. bă, vere, ăsta e nesimțit cu taxiul. Deja m-am plictisit. Da, bă, nebune. Duru. Eu? Ce vrei? Uite, frate, stai că se omoară polițiști între ei. E, gangster. Îi cunosc, îi Nu, cunosc. frate, spune. Ia spune că îl cunoști pe leul ăla. Da, vere, spuneți că mă cunoașteți. Cunoaște, mă, ești. A, da, bine mă las. Mai vorbim în libertate. Yes. Și mai vorbim în libertate. Gata, băi, Dima. Ciucanul negru, cum să nu cunoască ciucanul negru? Dima, Bă, vere, dar să mori mai populată buzonul decât bughetul. Mai? Mi șmecher, frate. Hai la loc, la ieșire unde ne pierdurăm noi cu remorcile. Mai bine ne apucăm și de la 1. de ce tu nu mai... Uite. Hai, bă, umbla. Dar chiar, bă, Edima, trebuie să mergem să mâncăm. schela tu ce level aveai? Ce? Pe buzonul 1. N-aș ca pe unul niciodată. Dar pe cât ai jucat? Pe 2? 2. Și ce level aveai? 7. Eu, păi de ce nu ne apucăm vere pe ăla? Bă, frate, eu mă apuc pentru că vreau să filmez. De-aia. Și vei de la 0. Da. Și dacă te văd ăștia, ești tu mai gangster într-o facțiune, ce zic, eu, uite frate, bă, ăsta e mafia pe bune. Bă, dați mai o problemă. Taci. Băi, Dima, aceea merge glue. Da. Mamă, frate, ăsta e gangster. Băi, deja m-am Mamă, plictisit. dă-te cu ciocanele în dinți. Dar după ce ne dăm jos din ăsta, cât timp trebuie să așteptăm? Zi-mă, cât timp trebuie să așteptăm ca să ne putem lua din nou un camion? Băi, Te văd, Dima. Elmano! Dăm repede glue. Băi, împinge-mă, că degeaba-ți dau. Hai, ia, împinge. Uite. Ce bă, e comanda necunoscută, ești nebun. Hai că accelerezi, frate, cu toată forța înainte. Hai, încoțără, Bogdan. Stai cu mine. Gata, două. Hai, bă. Hai, bă. Și războiul camioanelor. Războiul camioanelor. Da, nu războiul camioanelor. Bă, Edimă. Camion la camion. Stai, bă, că eu și singur. Bă, stai, șefule.
Stai mă, nu mă împinge. Stai. Ai, mă. Ia uite, vere, am găsit un prieten pe care l-am mai de mult. Ieri, vere, am intrat pe ăsta și... Era mai de mult ieri, frate, am intrat pe ăsta. Băi, zic, mai am puțin și iese fum negru, nu-i da bună. Și la mine, la mine. Las că mergem să mâncăm ceva și schimbăm camionul. Da, mai întâi să ajungem acolo. Da, să scoatem mărunțișul. Stai, vere, Mergem să ne dăm cu ocazia asta și cât costă o mașină, că noi avem, Edi mă, noi doi împreună avem de vreo 3K împreună. nu vezi că mă recunosc oamenii, ești nebun. Taximetrist, vere, eram că mă plimbam. Eram când mă plimbam. Da, vere, da, avea invernul, că na, nu mă plimbam, cheltuia bani. Ai, domni, ce bubuie la par. Și... Hai, Edi mă, nu te duci peste Edi, ești slab. Aoleu. Nu te duci în gard, în schimb. Mamă, iese fum negru, nu e bună. Îmi duci și tu frumos să-mi pui mie. Conduce și tu frumos. Conduce... Edi mă, se zice condu. Da, îmi dădu și să... Nu conduce și tu frumos. Conduce și tu frumos. Bă, vere, voi unde sunteți? Mă oboziți la ora asta, să că... E 9 ceas. Ce 9? 10? Mamă, să mă afici cum se duce la cu tir, bă, pus să-și magnetul pe tir, bă. Ziceți, bă, pe unde sunteți? Ce, mă, eu? Bogdan pus magnetul pe tir, vere. Bă, vere, îmi ziceți unde sunteți sau... De ce? Acum ne întoarcem la loc. Am 110 la oră. Păi pe unde sunteți? Să știu că să vă aștept sau să nu. Vă aștept? Da, acum... Eu făcut dreapta la prima. Ești ratat, trebuie pe pod. Nu, dar și nu trebuia închide. A, trecut și podul. După aia dreapta, nu? A, Așa. mă duc să-i băie, mă. Stai bă că stai că negrea, dă-i un tir negrea. Îl cheamă Negrea? Iată, era Da, mă. Wow, se vede ce mă cheamă Negrea. Negrea și e negru, frate, tirul. Îl văzut și tu? Păi și întrebarea asta, dacă e negra. Mamă, frate, da. Știi că ajungi la locul unde stiriști când vezi 1000 de tiriști ieșind dintr-un loc. Ai acumulat, iau de frate, făcut suficiente puncte de level 2. De happy hour. Ia uzi, mă. Edi, mă, deja pot să fac level 2 și tu la fel. Și eu, băi, level pot. Stai așa, cumpărăm acum, stai să... Mamă, cere... Pe unul cheamă cere 7 Cristi. Ahiro, ia-te la. Ahiro, ce-i la? Stai mă, cum o dau jos. Cum vreau că la Hiro să dea peste mine, bă. Ia uite frate, bă, luăm de acum numai de ăștia lungi, că îmi dă-te 1000. Da, și 1100. Hai. Stai care- ce care că vă- fac stai așa că vrem să mâncăm și noi o țără. O țără? o țără mai mult, da. Hai băi, mă, că ne scosărăm de mașină nouă. Dar acum Bă, stai așa că... Câți bani aveți, mă? Toate ca toate, dar eu de la cât filmez? nu știu, dacă Hai că închei pe aici. Hai, încheia mai acum. pornești unul. Da. Au.